boys, hai că începem să apărem și noi astăzi. S-a găsit un spot drăguț de filmat. Am intrat adânc în Toscana acum și e super frumos. Niște peisaje incredibile, seamănă un pic un mini transport, așa. Numai drumuri virajate, foarte mișto. Păcat că Peugeot-ul nostru nu e prea sportiv, dar în rest, minunat. Absolut cinema. Absolut cinema. Da, da, și asta e doar începutul. Frumos, frumos. Frumos. Dar fără mașină nu prea ce să faci. Efectiv, nu prea ai ce să faci. Am, și pe aici o să mergem așa. Bine, nu pot să exemplific cu camera, că e prea bună camera. Și nu se văd nici cările astea. Că stabilizează imediat. De asta ne-am luat jucăria asta, ca să fie totul țăță-dămâță. Da, e frumos. V-am lăsat și la început niște cadre cu drumul și o să mai urmeze multe. Mergem acum din sătuce în sătuce. Mergem în Siena. Acum am fost în Volterra puțin, dar numai că să ne oprim la supermarket să luăm niște chestii. Pe mine m-au lovit alergiile și răceala. E combo, e forță, power, n-am ce să zic. Am băgat un măr și niște vitamina C și sper în Siena să dau de o farmacie să iau un Nurofen sau ceva. Da, cam ăsta e un scurt update. Am găsit locșorul ăsta drăguț, ne-am oprit, am tras cadrele astea și mai revenim de pe drum. Bum! Băi, suntem în Volterra, ne-am întors. Că ziua de azi nu funcționează conform planului și este extraordinar de frumos. Extraordinar de frumos. Noi nu voiam să ne oprim inițial, dar ne-am întors ca să mâncăm și să renunțăm la ziua asta, să o înlocuim cu ziua de mâine, dar frumos rău. Ce? Am pus eu pe Maps, uite. Foarte fain. Oricum nu cred că vedeți voi nimic acum, așa că trecem la umbră.
Astea. Am mai prins viață, chat. A fost o zi grea. Ne-a fost un pic răuț. Ne-am întors la cazare, am mai stat în pat. M-a urcat asta la farmacie pe niște pastile antialergice și Nurofen, răceală și gripă, că v-am zis, a fost combo. Ne-am mai revenit, am mai prins un pic viață. E ok. Dar, bă, e ceva extraordinar. Abia aștept scutreier mâine. Trebuia să facem azi, dar ce țânțari nenorociți de aia negri. Trebuia să cutreierăm astăzi dealurile și zona, dar o să o facem mâine. Momentan suntem în Volterra. Foarte, foarte frumos. Recomand 10 din 10. Și ce? Direct cinematice. Am și mâncat la un restaurant pe aici. Am dat vreo 110 euro. 3 persoane. Bunicel. Dar n-am mai filmat nimic, că eram caputos, dedos. Mai prins live. Da, a fost ok. A fost decentă. A fost ok. Dar un pic expensiv. Aia e.